Salutare! Astăzi o să continuăm partea introductivă. O să facem câteva piese pentru a vă arăta și mai multe funcții. O să facem o placă. La înălțimea de 10 mm. Pe suprafața aceasta putem crea o nouă schiță. Nu este obligatoriu să fie un plan. Putem selecta pur și simplu o față, click dreapta și sketch. Aici mai facem încă un dreptunghi. Îl ridicăm și pe acesta 25 de mm. Deci putem suprapune piesele. Și încă o schiță aici în care o să facem o gaură. Putem selecta un cerc simplu care să-i dăm extrude cut. Este suficient 10 mm. Și avem gaura. Sau avem o funcție specială pentru găuri, Hole Wizard. Avem aici mai multe tipuri de găuri. O selectăm pe aceasta, este o gaură simplă. Aici selectăm diametrul și aici putem să facem vârf ascuțit sau drept. Aici o să facem de 10 mm, cât este grăsimea plăcii. Iar aici să punem de 10. De aici selectăm poziția. Prima dată alegem suprafața. Aceasta este. Iar apoi alegem unde vrem să fie gaura. Putem să o punem aici. Iar după apăsarea butonului Escape, putem să o punem la ce dimensiuni dorim noi, la ce distanțe dorim. Este gata gaura. Tot în acest videoclip vreau să vă arăt și funcția filet. Aceasta este. Aici alegem raza. O să o punem de 3. Iar această funcție rotunjește muchile pe care le selectăm. Se poate vedea că o să iasă rotunjită. Am selectat fața. Iar tot de aici putem selecta funcția chamfer. Selectăm lungimea și ce inclinație să aibă. Îi dăm tot 3. Și de asemenea selectăm muchia. Și se poate vedea că o să o scoată dreaptă. Acum o să vă arăt cum putem schimba culoarea unei piese.
pentru a schimba culoarea tuturor părților, trebuie să le selectăm de aici pe toate. Dacă selectez doar această parte își va schimba culoarea. Și fiecare parte de aici este separată de tot întregul. O să selectăm toate părțile. Iar aici avem o grămadă de materiale din care putem face piesa. O să aleg o culoare simplă și aici albastru. Acum selectăm fața de aici și putem schimba culoarea doar feței de sus. Dacă v-a ajutat acest videoclip, vă rog să dați un like, share sau subscribe.